Rectificarea bugetară de toamnă a fost benefică și pentru agricultură, unde bugetul alocat a fost majorat pentru a se acoperi plățile pentru fondurile europene, ce vor fi ulterior decontate, în special subvențiile agricole. Guvernul a aprobat luni 23 septembrie rectificarea bugetară pentru bugetul de stat, bugetul asigurărilor sociale și bugetul asigurărilor de șomaj. Ministrul Finanțelor a menționat că pentru continuarea proiectelor de investiții din fonduri europene a fost alocată suma de 25,2 miliarde de lei, din care Ministerul Agriculturii a primit 4,4 miliarde de lei, adică aproape 1 miliard de euro, bani destinați cu precădere proiectelor finanțate din fonduri europene. Banii veniți vor acoperi plata avansului din subvențiile achitate din 16 octombrie de Agenția de Plăți și intervenție pentru agricultură. Este de așteptat ca o suplimentare să fie făcută și pentru plata despăgubirilor de secetă, anunțate să demareze tot de luna viitoare. Cea mai mare problemă cu care s-au confruntat fermierii în acest an agricol a fost seceta extremă care a distrus culturile. O despăgubire de circa 3.000 de lei pe hectar a promis și ministrul agriculturii la ultima sa vizită în județul Mehedinți.